Se pare că Huawei a luat calea Samsung, adică a început să scoată o grămadă de telefoane, din punctul meu de vedere fără noimă, prin care bombardează utilizatorii cu tot felul de specificații legate de procesor, cameră, nu știu câți megapixel, 260.000 de modele de telefoane, care mai de care mai frumoase, care mai de care mai utilizabile, mai ieftine, mai scumpe și așa mai departe. Însă, una din seriile mele preferate de la Huawei Honor a fost cea simplă, adică 8, 9, 10 și 20. Acum am ajuns la seria 20, seria din 2019 și, sincer să fiu, mi se pare o serie destul de rafinată. Are la bază conceptul de a avea un flagship undeva la un preț acceptabil și cu performanțele lor de pe telefoanele Huawei de top. Cumva este un hibrid între filozofia lui Huawei și portofelul tău, dacă ai putea să spui așa, sau cel puțin eu așa o văd. De data aceasta avem 3 modele, View 20, 20 și 20 Pro. Însă astăzi vom vorbi doar despre Honor View 20, iar o mare diferență dintre aceste 3 telefoane este următoarea. Ăsta are jack, da. Celelalte nu mai au jack, dar ăsta are jack, dar este și cel mai slab la capitolul cameră. Însă vom vedea acestea în momentele ce urmează. Ca o mică paranteză, să spunem așa, este unul dintre telefoanele care mie mi-a plăcut destul de mult din seriile noi de telefoane Honor. Hai să deschidem cutia să vedem ce găsim înăuntru și, bineînțeles, o să vă las și pe voi să vă dați cu părerea în secțiunea de comentarii de mai jos. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cutia lui Honor View 20. În cazul în care n-ați observat, sigla de la Honor a primit un facelift, să spunem așa. Avem aici sigla care reflectă lumina în funcție de unghiul la care bate și, bineînțeles, telefonul albastru, dar el este negru. Nu știu de ce au făcut asta, dar trecem peste. Cutia este cât se poate de simplă, ceea ce am mai văzut până acum și la Huawei. Modelul pe care eu îl am aici este Midnight Black, 6 GB RAM cu 128 de GB spațiu de stocare intern și este Dual SIM. Hai să-i dăm capacul la o parte. Suntem întâmpinați de un plic ce are atașat de el cheița pentru sertarul SIM și înăuntru nu găsim doar hârțogăraie, găsim o husă transparentă de silicon. Foarte drăguț, îmi place acest lucru. Probabil mulți dintre voi nu o veți folosi, însă are brandingul Honor aici în colț, nu că ar fi cine știe ce greu de făcut, însă este o husă de silicon care e foarte drăguță. Exact ca cele de pe Xiaomi sau alte modele de telefoane care oferă o husă de silicon. Iar aceasta fiind făcută special pentru modelul acesta, toate tăieturile, găurile vor fi exact la locul lor. Mai departe avem telefonul pe care îl voi da la o parte. Îl voi lăsa aici. Aici avem un încărcător, 5V 2A, 4,5 5A, 5V 4,5A. Deci acest telefon se va încărca destul de rapid. Mai departe avem un cablu de alimentare și transfer date USB tip C, bineînțeles, și este acel cablu cu MOV pe dinăuntru pe care l-am găsit la seria P. Și în final, ceva ce n-am mai văzut de mult prin aceste serii, căști. Și nu orice fel de căști, nu sunt căștile acelea pe care le-am văzut la Honor 7S, sunt acele căști care se aud foarte bine de la Huawei. Bravo, mă, uite, vezi că se poate. Apropo, telefonul acesta la momentul review-ului este undeva la 1800-1900 de lei. Și avem telefon premium din sticlă și aluminiu, husă, încărcător rapid, căști, bineînțeles căști cu jack audio și cablu de date foarte calitativ. Cineva ar trebui să învețe Samsung Apple. Ce m-am înecat. Hai să pornim telefonul și să discutăm despre el. Am pornit telefonul, l-am setat ca de obicei, iar acum hai să aruncăm o privire asupra materialelor de construcție. Este, bineînțeles, un sandwich de sticlă pe spate și pe față și o ramă de aluminiu. Iar ca element de design pe care eu nu l-am mai văzut de ceva vreme, este o ramă cu un finisaj mat,
ceea ce mi-a plăcut întotdeauna. Vechiul meu Honor 8 avea acest finisaj și avea așa un aspect foarte classy, aș putea spune, nu că cel lucios nu ar fi classy. Pe partea din spate, în cazul în care n-ați observat deja, avem un magnet de amprente. Însă, dacă îl curăț frumos și dau aceste amprente la o parte, pot vedea aceste reflexii super frumoase în lumină. Ar trebui să-l poziționez într-un fel sau altul ca să prindă camera acea formă de V în care se reflectă lumina pe spate, chiar dacă el este negru. Îmi place foarte mult acest design. Pe spate avem un senzor de amprentă, camera principală, una la număr, iar cea de-a doua cameră nu face parte din sistemul de camere, ci este o cameră TOF 3D. Deci, practic, acest telefon are o singură cameră. Avem branding cu Artificial Intelligence, Vision, brandingul Honor și, bineînțeles, să nu arunci acest telefon la gunoi, certificate și așa mai departe. Pe partea din față avem camera pentru selfie, despre care vom vorbi imediat, grila difuzorului pentru apeluri, care este înghesuită aici în bufferul dintre ecran și ramă. Deci, practic, partea din față nu suferă absolut deloc niciun decupaj, este cât se poate de micuță și aproape invizibilă această grilă. Iar undeva în partea din stânga, din nou tot așa înghesuit, este și un LED. Iar aici, între display și rama de aluminiu, tot așa sunt încorporați senzorii de proximitate și luminozitate. Ceea ce mi se pare foarte interesant, pentru că îți lasă o interfață, sau mai bine spus, îți lasă o suprafață netedă, o suprafață neîntreruptă de vreun notch sau o bărbie imensă. Pe partea din stânga nu avem nimic, în afară de sertarul pentru SIM-uri. Și am aici unealta secretă pentru a desface acest sertar. Ia să vedem. Poate nu e hibrid. Este destul de greu și este hibrid. Da. Oh, nu este hibrid. Nu avem deloc suport pentru card microSD. Dar la 128 de GB spațiu de stocare intern, nici nu știu de ce avea nevoie de card microSD. Pe partea din dreapta avem bandă GSM, butonul de power și cele două butoane de volum. În partea de jos avem microfonul principal, două benzi GSM, mufa de alimentare și grila difuzorului. Și în sfârșit văd și eu că nu mai sunt ca la Pixel 3, așa simetrice, doar de dragul de a fi simetrice. Și este pur și simplu o grilă găurită direct în ramă pentru difuzor și o gaură simplă pentru microfon. Același lucru este valabil și pentru telefonul meu. Mi-a plăcut această linie de design. Cam acesta ar fi de spus despre telefon. În cazul în care sunteți curioși, cântărește undeva la 180 de grame, ceea ce este nici foarte greu, nici foarte ușor. Stă foarte bine în palmă. Are această muchie de pe spate curbată așa frumos, vine spre față și după aia se unește cu bufferul și ecranul. Îți dă o senzație destul de interesantă, îți ia ceva timp să te obișnuiești dacă nu ai avut un telefon mare, însă, din punctul meu de vedere, stă foarte bine în palmă, nici nu-ți obosește degetul mic de la greutatea telefonului sau de la formă. Per total îmi place la prima vedere, îmi place și designul, îmi place acest V. Îmi place până și designul camerelor, că nu sunt toate într-un singur modul. Am camera principală și camera TOF cu blitzul. Să nu uităm, era să uit, abia acum mi-am dat seama. În partea de sus avem jack audio 3.5 și infraroșu. Cineva mai folosește infraroșu? Sunt curios. Lăsați-mi acolo în comentarii dacă cineva mai folosește infraroșu. Eu personal îl folosesc la aerul condiționat pentru că am pierdut telecomanda. Hai să vorbim despre ecran. Am să deblochez telefonul cu amprenta să vă arăt că este destul de rapidă și nu prea greșește, ceea ce mi se pare interesant. Am schimbat și wallpaper-ul ca să puteți să vedeți screen to body ratio. Ecranul este undeva la 85,7% sau ăsta este screen to body ratio. Avem 6,4 inch în diagonală, este un panou IPS și o rezoluție Full HD+, mai precis 2310 pe 1080 de pixeli și
398 de pixeli per inch. Prima oară când am văzut specificațiile am spus, bă, probabil o să fie un ecran destul de prost, pentru că este mare, are 6,5 inch aproape, nu știu, se întinde așa mult, e Full HD, am zis, bă, ăsta trebuie să fie un ecran nașpa. M-am contrazis singur și mă contrazic și acum, este un ecran destul de bun, nu este extraordinar de bine calibrat, însă are niște culori foarte vii, niște unghiuri de vizualizare foarte bune, iar textul mic arată aproape impecabil. Trebuie să te uiți așa super de aproape ca să vezi efectiv pixelii. Apropo, știți cum numesc cei de la Huawei acest tip de ecran conform site-ului lor? AllView. Da, trecând peste ecranul acesta AllView. Nu avem notch, avem punch hole și se vede destul de ciudat, însă personal nu mă deranjează, dar nici nu cred că este o inovație prea mare, adică aș fi preferat să nu existe și să pot să-mi întorc telefonul să-mi fac un selfie ca pe vremuri. Până acum îmi place. Experiența este completă, experiența de vizualizare mă refer, adică am niște culori foarte bune, unghiuri și textul și fontul și toate animațiile nu arată rău. Îmi place foarte mult, iar eu sunt mulțumit. Chiar aș recomanda telefonul acesta, deoarece în acest segment de preț am văzut o grămadă de alte telefoane care nu au un ecran așa de bun. Hai să mergem mai departe către sistemul de operare. Avem ultima versiune de Android, bineînțeles, însă cu Magic UI, nu Emotion UI. Deci, te rog frumos. Avem Magic UI 2.0.1 și Android 9. Mari diferențe între Magic UI și Emotion UI nu sunt, decât dacă stai să le observi așa foarte îndeaproape, cum ar fi diferențe minore de design aici în status și la iconițe și la felul în care sunt afișate aceste notificări. Deși dacă te chinui puțin poți să le faci pe amândouă să arate la fel. În partea din stânga avem Google Feed, care poate fi activat sau dezactivat. Eu personal îl folosesc pentru că mi se pare interesant. În rest, toate aplicațiile sunt vărsate aici la oaltă. Mari lucruri nu sunt schimbate în software. Este ceva mai rafinat, trebuie să recunosc, față de versiunile vechi de Emotion UI care erau pe telefoanele Honor și bineînțeles versiunile mai vechi pe care le-am mai văzut de Magic UI. Deja am început să mă încurc în ele la câte UI-uri există și skin-uri și așa mai departe. De asemenea, Clock, aplicația pentru ceas, a suferit și ea o modificare. Mi se pare urâtă, însă utilă. Nu trebuie neapărat să fie o operă de artă. Vreau să menționez faptul că acest telefon se mișcă destul de repede. Am curățat acum aplicațiile din background și hai să pornim setările. Bam, instant. Vreau să dau un mesaj. Bam, aproape instant. Și pe mine mă enervează aplicația aceasta de la Google pentru că nu este foarte bine integrată în sistem. Este pur și simplu o aplicație care nu face parte din skin, dar este făcută și pusă în sistem. Deci practic nu poți să o ștergi, nu poți să-i faci absolut nimic. Dar în fine, se mișcă repede și îmi place. Hai să vorbim și despre hardware. Telefonul pe care eu îl am aici are Kirin 980, același procesor pe care îl găsim și pe seria P și Mate, are o litografie de 7 nanometri, iar GPU-ul și software-ul acestui telefon au acea tehnologie GPU Turbo, însă nu foarte multe jocuri beneficiază sau mai bine spus folosesc această tehnologie, însă pe viitor vor apărea destul de multe aplicații optimizate către această tehnologie sau pentru această tehnologie. După cum am menționat mai devreme, nu avem card slot, iar versiunile există și cu 8 GB RAM și 256 de GB spațiu de stocare intern sau 8 cu 128, iar cel mai micuț este de 6 cu 128, modelul pe care îl avem noi aici. Hai să ne uităm și în testele sintetice. Personal nu am fost uimit, nu mi se pare un test sau un scor astral extraordinar de bun. Avem 305.873 de puncte în AnTuTu Benchmark și în cazul în care sunteți curioși, aveți aici afișate și celelalte scoruri la celelalte categorii. Pur și simplu este un scor bun, este un scor în ton cu tendințele actuale de performanță, iar eu practic nu am de ce să mă plâng. 3318 puncte în single core și 9822 de puncte în multicore
pe Geekbench sau în Geekbench. Hai să vedem ce performanță avem și la camere. 48 de megapixeli f1.8, iar cea de-a doua cameră este TOF 3D. Așadar ar trebui să avem o calitate destul de bună, însă efectul acela de bokeh ar trebui să fie ceva mai natural, pentru că această cameră folosește infraroșu pentru a calcula distanțe și așa mai departe. Nu intrăm în această polemică. Camera de pe față este de 25 de megapixeli f2.0 și este capabilă să filmeze 1080p la 30 de cadre pe secundă. Cea de pe spate 2160 la 30 sau 720 cu 960 de cadre pe secundă. Aplicația este cea uzuală pe care o știm cu toții, am mai văzut această aplicație și la Honor și la Huawei și așa mai departe. Aici avem modurile care sunt împrăștiate, avem și Augmented Reality Lens, dar am apăsat din greșeală, nu ce-am făcut. Acum camera de pe față mă vede și sunt un cameleon. Ia, vreau să fiu un lup. Da, sincer să fiu, nu-mi place. Adică nu că nu-mi place, e o încercare destul de drăguță, aș putea spune, însă cei de la Apple se pricep mai bine pe partea aceasta. Ce îmi place foarte mult, bineînțeles, avem modul Pro și bineînțeles o grămadă de alte moduri pe care le putem folosi, însă în modul Pro mă lasă să selectez 3 moduri diferite de expunere, ISO, viteza declanșatorului, compensația expunerii și focus continuu, single sau manual. În fine, white balance-ul îl pot selecta și în funcție de temperatură, ceea ce mi se pare foarte ok. În cazul în care iese artistul din tine la suprafață, te poți juca cu acest telefon pe un trepied. Vom vorbi imediat și despre calitatea foto, pentru că încă nu am apucat să mă duc cu el să fac niște poze, însă hai să vă spun despre conectivitate. ABGN-AC, deci Wi-Fi 5 GHz și bineînțeles dual band, așa mai departe, Bluetooth 5.0, NFC, port infraroșu, nu avem radio, iar USB-ul este 3.1 Type-C 1.0. Însă, conform celor de pe Honor.com, sau mai bine spus conform site-ului producătorului, deși USB-ul este 3.1, cablul din pachet este 2.0. Așadar, dacă vrei să beneficiezi de rată de transfer foarte mare, uluitoare, cu viteza luminii și așa mai departe, trebuie să schimbi cablul. Bateria este de 4000 de mAh, este o baterie destul de bună și se încarcă aproximativ 55% în 30 de minute, ceea ce mi se pare top. Adică ce vrei mai mult de atât? Ce poți să vrei mai mult de atât? Bun, am pornit PUBG, însă nu am mai avut răbdare să stau să găsesc match, așa că am pornit în modul acesta de zombie survival. N-am fost atent, nu m-am jucat până acum. Însă jocul a autoselectat și a pus toate setările pe high. Momentan nu s-a încins absolut deloc, deși este călduț un pic în această zonă. Ok, îmi place cum se vede toată grafica. Îmi place că nu am lag, nu am niciun fel de sacadare. Elementele sunt randate complet. Este o experiență plăcută din punctul meu de vedere, chiar dacă nu este un telefon de gaming. Ei bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Am pus această husă pe telefon și, sincer să fiu, se potrivește la fix, ca o mănușă, este o husă foarte strâmtă, așadar ține telefonul cât se poate de bine. Însă, personal, mie nu-mi place, aș fi vrut una neagră, dar asta ține de gust. Pe partea cealaltă, apreciez foarte mult că cineva s-a sinchisit să se gândească la acest lucru și să o includă în pachet. Așadar, big thumbs up pentru această chestie. Acum, să vorbim puțin despre calitatea foto. Și având în vedere performanțele fotografice ale telefonelor din ultima vreme, mai precis 2017, 2018 și 2019, aproape toate telefoanele din segmentul mid-range, high-end și flagship reușesc să scoată niște cadre mai mult decât decente. Bineînțeles, unele au mai puține funcționalități, altele au mai multe funcționalități, însă, în fond și la urma urmei, atunci când scoți telefonul și vrei să faci o fotografie, reușești să scoți un cadru destul de echilibrat cu majoritatea telefoanelor de pe piață.
Da, într-adevăr, Xiaomi și Huawei și Honor, mă rog, Honor e al lui Huawei și Redmi e al lui Xiaomi și așa mai departe. Însă, există foarte mulți producători care îți lasă posibilitatea să te joci cu camera. Iar la capitolul acesta, mai precis aplicația de cameră, cel mai mult îmi place Huawei. Chit că e pe Honor sau chit că este pe Huawei în sine, îmi place că ai foarte multe posibilități și te poți juca cu diafragma, ai o grămadă de moduri și îți ia ceva timp să folosești acea aplicație și reușești la sfârșitul zilei să tragi niște cadre chiar artistice cu un amărât de telefon. Așadar, am ajuns la concluzia că nu mai are rost să discutăm în detaliu despre distanțe focale, megapixeli, mai știu eu ce, contrast, HDR și așa mai departe. Toate telefoanele fac unul și același lucru. Unele ori să scoată culori mai bune, altele ori să scoată detalii mai bune, altele ori să facă mai multe lucruri, însă niciuna dintre aceste camere nu este perfectă. Și ca o mică paranteză, camera perfectă ar fi camera de pe pixel, însă nu ai atâtea moduri ca pe Huawei și nu ai mod manual. Același lucru și la iPhone. Așadar, până la urma urmei rămâne o chestie de gust și fiecare cum se descurcă cu telefonul, adică îi place să-l pună pe un stativ, îi place să facă setări, stă în liniștea lui și în pacea lui ca el să fotografieze cu telefonul sau pur și simplu ești la o petrecere, scoți telefonul și faci o fotografie. Iar din experiența personală țin să vă spun că tot ceea ce contează la un telefon este viteza cu care face focusul și, bineînțeles, să nu aibă shutter lag. Iar acest lucru se întâmplă la telefonul meu de ceva vreme încoace. De când l-am cumpărat, am avut un an și ceva de zile cu acest telefon. Mereu am această problemă. Nu s-a rezolvat nici prin software, nici prin update, nici prin reset, prin absolut nimic. Da, știu, eram foarte entuziasmat la momentul în care i-am făcut și review, dar și mi l-am și cumpărat, însă pe parcurs, după ceva vreme, am observat această problemă. Și atunci când am testat, să spunem, Redmi 7A, un telefon cât se poate de simplu, este 5-600 de lei acel telefon, în momentul în care vrei să faci o fotografie, apeși pe ecran și apeși pe buton, este aproape instant. Timpul pe care tu îl pierzi este cât te duci pe ecran să apeși și cât îți muți degetul ca să faci fotografia în sine. Așadar, ajung la concluzia că nu ar mai trebui să discutăm atât de avansat, pentru că noi nu suntem DxOMark și nu suntem nici Steve's Digicam sau mai știu eu ce alte companii sau entități de review-uri tehnice. Eu sunt aici să prezint o experiență și în momentul în care eu mă simt confortabil cu un telefon, mă entuziasmez și țin să vorbesc mai mult despre acest telefon. Ce mai rămâne este partea audio. Avem un singur difuzor care aruncă sunetul din partea de jos a telefonului. Este un difuzor tare, cu siguranță nu o să pierzi absolut niciun apel dacă ești în Piața Unirii sau într-un mall foarte aglomerat. Hai să pun ceva la întâmplare. Ia să vedem. Se aude tare reclamă. Există puțin bas, dar nu foarte mult. Deci este cât se poate de bun pentru a-l ține, știu și eu, în bucătărie sau când ești afară cu prietenii, seară vreți să stați la o vorbă și vrei să fie ceva în surdină pe fundal. Mi se pare perfect. Calitatea audio pe jack este acceptabilă și deja am telefonul de care eu personal nu mă plâng, nu mai am de ce să mă plâng, este la un preț decent și pentru 1900 de lei îmi oferă o performanță care mă poate ține cel puțin 2 ani de zile, având în vedere cât de rapid evoluează aplicațiile, sistemele de operare și așa mai departe. Să sperăm că și software-ul va fi actualizat în acești 2 ani de zile, însă rămâne de văzut. Din punctul meu de vedere, dacă ai buget limitat, Mi 9T ar fi o alegere foarte bună, însă are performanță ceva mai scăzută, dar pe partea cealaltă camerele sunt o idee mai bună, să spunem așa, e mai flexibilă din punct de vedere al unghiurilor, pentru că avem mai multe camere acolo, însă nu mi se pare un factor decizional, doar dacă ești foarte axat pe fotografia de mobil. Pe partea cealaltă avem un ecran ceva mai contrastant, ceva mai bine calibrat și ai o experiență vizuală mai bună pe Xiaomi Mi 9T. De asemenea, dacă ai lua în considerare Mi 9T Pro, are doar procesorul mai bun,
ceva dual GPS, are semnal mai bun, însă este mai scump decât acest telefon și dacă ai sta să le pui față în față, când vine vorba de rapiditatea cu care se descurcă și performanța, ambele sunt la fel. Vorbim și despre o a treia alternativă pe care aș lua-o în considerare. În continuare, Pocophone este un telefon semi-bestie. Chiar dacă are 845 și a ieșit 855 pe piață, încă este un telefon foarte performant. Iar pentru cei care sunt entuziasmați de modat telefoane, de blocat bootloader, rutat și așa mai departe, este o alegere destul de bună pentru că există softuri o grămadă pe internet, pe XDA și așa mai departe. De asemenea, Xiaomi și au posibilitatea de a-ți debloca bootloader-ul, a-ți modifica, a instala beta-uri și așa mai departe, spre deosebire de Honor și Huawei, unde ești pur și simplu blocat. Chiar dacă există soluții să-l modezi și așa mai departe, e mai greu. Însă aceste două firme sunt cât se poate de simplu. Bineînțeles, și pixelul și așa mai departe, dar nu despre asta vorbim. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost View 20 de la Honor. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos. De asemenea, dacă ai o alternativă mai bună sau te-ai gândit la o alternativă mai bună, lasă-mă să știu care și de ce. Salut!